Bună ziua tuturor! Bine ați venit sau bine ați revenit! Eu sunt Meme și astăzi voi face previziunile pentru energia lunii noiembrie pentru toți cei care au soarele, luna și ascendentul în semnul astrologic al racului. Bun! Pe întreg parcursul lunii voi veți da dovadă de foarte mult calm și de foarte multă răbdare. Vă veți simți și mai motivați și mai determinați ca de obicei. Să vedem în ce direcție mai exact. Pe planul romantic, să-i spunem, relațiile voastre pot fi puse la încercare. Relațiile cu prietenii sau relațiile de iubire. Pot apărea aici ceva reproșuri nefondate și iată, va trebui să fiți calmi și înțelepți, mai ales de la partenerul de viață. Este important modul în care veți răspunde acestor provocări. În a doua jumătate a lunii noiembrie lucrurile se mai liniștesc puțin, iar acest lucru să știți că poate fi de impact chiar și pentru cei singuri, dacă nu sunt într-o relație, pentru că au și ei pe cineva acolo în suflet. Bun. Comunicarea va fi ce vă salvează în această lună, iar comunicarea va trebui să fie deschisă și cinstită. De asemenea, voi s-ar putea să fiți un pic mai geloși și poate mai posesivi ca de obicei. Evitați orice fel de provocare sau de discuție inutilă. Pe plan financiar, aici lucrurile stau mai bine, chiar lin așa, fără provocări și fără nimic ieșit din comun. Puteți profita de această ocazie ca să vă faceți planuri de viitor pe termen lung. Iar dacă aveți nevoie să faceți niște ajustări sau schimbări, le puteți face fără probleme. Unii ragi, să știți că vor avea așa o dorință interioară să avanseze profesional în această lună. Ca să aveți parte de reușită, va fi necesar să fiți foarte pragmatici și realiști. Eclipsa de lună din data de 8 noiembrie va fi pentru voi un iluminator. Aduce foarte multă lumină și claritate atât pe partea profesională cât și în dragoste. La capitolul sănătate, stați bine, însă odihna va fi aliatul vostru numărul 1. Va fi necesar să aveți un stil de viață foarte echilibrat și să evitați conflictele, pentru că vă agită interior așa. Nu veți duce lipsă de energie, însă atenție să nu doriți să faceți mai multe lucruri decât puteți duce într-o zi. Este bine să le luați pe toate cu calm și echilibrat. Haideți să vedem și tarotul ce ne spune, care este tema voastră principală în această lună. Puterea. V-am spus, nu dați drumul, nu duceți lipsă de vitalitate și de energie, dar vă puteți încărca voi cu mai multe responsabilități decât este nevoie. Unii dintre voi, văd aici că ați muncit mult, ați muncit o viață ca să fiți unde sunteți și că drumul nu a fost ușor. Însă noiembrie pentru voi este o lună de tranziție. Ce se întâmplă acum nu este neapărat și ceea ce rămâne bătut în cuie, ci doar o perioadă prin care voi treceți ca parte din evoluția voastră. Relația de iubire, planul financiar și zona de sănătate. În relații avem 7 de bâte și spânzuratul. Iată, unii dintre voi s-ar putea să vă simțiți așa cumva limitați de partenerul de viață care vă acuză pe nedrept, nefondat. Nu este recomandat să luați niciun fel de acțiune mai mult decât a comunica clar și deschis că poate sunt pe un drum greșit. Aveți nevoie de o pauză. Unii dintre voi trebuie să aveți mai multă grijă de voi și să vă menajați un pic atât în relațiile cu prietenii cât și în relațiile de iubire. Pentru că riscați să vă încărcați și să vă asumați energetic niște lucruri care nu vă aparțin.
a apărut diavolul. Unii dintre voi vă apărați de aceste atacuri ale persoanei iubite care sunt provenite dintr-o formă de atașament al lor sau voi să fiți geloși din nou și posesivi. Nu este o lună bună pentru asta. Noiembrie și sezonul Scorpionului pentru voi este o lună benefică și compatibilă energetic în care trebuie să vă eliberați de orice tip de conflict interior care ar putea să nască o avalanșă emoțională acolo. Bun. Pentru cei care sunt într-o relație stabilă, văd că este nevoie să faceți o schimbare majoră. V-ați confruntat de foarte mult timp cu atacuri și suspiciuni din partea partenerului, unii dintre voi evident, și este momentul în care să puneți punct. Tocmai de aceea apare aici 7 de bâte. Cei care sunteți într-o perioadă de tranziție, da, și nu aveți pe nimeni acum, este momentul potrivit și oportun de eliberare emoțională a unei nereușite anterioare, a unei relații care în trecut nu a funcționat și să porniți pe un alt drum care va fi înzecit mai bun și mai favorabil pentru voi. Pentru cei care sunt într-o relație stabilă, dar lucrurile nu prea funcționează, puteți face lumina aici, puteți spune ce aveți pe suflet și puteți semnala, da, neregulile sau lucrurile care vă deranjează pentru a putea ieși din această provocare. Vă văd foarte încărcați, vă văd ușor lipsiți de încredere, iar pe unii dintre voi vă văd geloși și prinși într-o formă de atașament și codependență din lipsa de încredere în voi înșivă și din gândul acela că îl iubesc pe omul ăsta și ca el nu-i nimeni. Mai există iubire. Există potențial aici. 4 de monede vorbește despre o ușoară rigiditate sau despre un partener care v-a limitat foarte mult la nivel sentimental trăirea. Și faetonul, care este arhetipul racului în tarot, vorbește despre progres. Este o lună a progresului în relații pentru voi. Puteți face lumină în tot ceea ce nu a funcționat până acum. Nu vorbesc aici despre o revenire a partenerului, ci despre o claritate de-a voastră interioară și mentală prin care să știți ce aveți de făcut pe mai departe. Vorbesc despre părăsirea unei situații toxice, a unei relații posibil, care nu vă mai ajută și nu duce nicăieri. Veți avea parte de recunoaștere, da? Partenerul posibil să vă vadă și să vă recunoască meritele pe deplin și să ieșiți din această vibrație care v-a limitat trăirea și nu v-ați putut manifesta iubirea pe deplin. Pe partea financiară aici avem regele de bâte și avem cavalerul de spade. Unii dintre voi doriți să semnați niște contracte care să vă facă cumva să vă simțiți mai puternici sau unii dintre voi vă doriți foarte mult să studiați ceva. Mergeți pe drumul acesta, investiți în voi, investiți în dezvoltarea voastră financiară. Unii dintre voi văd că sunteți cam toată luna așa, va trebui să dați raportul, va trebui să justificați o activitate sau va trebui să lucrați foarte mult birocratic. Unii dintre voi va trebui să faceți, să scrieți, să semnați niște documente care vă duc către o reușită. Iar unii dintre voi puteți închide aici un credit, să știți. Pajul de bâte vorbește despre niște vești
rapide care apar în sfera aceasta profesională și care vă vor ajuta foarte mult să mergeți mai departe, să avansați. Dacă doriți acea avansare profesională despre care vorbeam, va fi nevoie să dați, nu știu, niște teste sau testul în sine să fie convingerea cumva documentată a meritelor voastre. Iată că vorbeam despre a nu face mai mult decât putem duce, este nevoie de echilibru și de vindecare, iar pe planul acesta financiar sau profesional reușiți să avansați, să vă eliberați de o situație care până acum vă ținea într-un loc nemeritat, nu se justifica, pentru că voi sunteți mai buni decât ceea ce făceați. Și 7 de bâte se repetă din nou. Pentru voi, dragă rac, pentru tine, dragă rac, este o lună în care să-ți porți singur de grijă și să te ridici în picioare, să spui absolut tot ceea ce îți dorești pentru tine, pentru că realizezi. Ai șanse de reușită cu pragmatism, așa cum am spus. Luna, iată. La eclipsa de lună din 8 noiembrie veți vedea niște modificări majore, atât pe plan financiar cât și pe planul relațiilor, care va aduce lumină și se repetă 8 de cupe, care spune că scap de o situație, scap de o angoasă, scap de un conflict, scap de ceva ce nu-mi place. Ceva ce nu-mi place se termină. Pe planul sănătății, aici avem temperanța sau cumpătarea și pajul de spade. Este nevoie să vă creați voi o rutină interioară echilibrată, să vă creați un program care să vă ajută și să vă susțineți energetic. Unii dintre voi este necesar să fiți atenți la alcool, chiar dacă nu vorbim aici de exces, este nevoie să aveți echilibru, da? Vedeți că s-ar putea să vă afecteze atât asta cât și glicemia, să aveți ceva provocări cu glicemia în această lună. Și va fi nevoie să fiți atenți și conștienți de aceste aspecte. Cinci de monede vorbește despre a mânca compulsiv. Atunci când vă simțiți triști sau neîmpliniți, mâncați compulsiv sau poate apelați la diversi stimuli exterior, da? Mănânc și beau ceva bun ca să mă simt mai bine. Vă produce dezechilibru, să știți. 5 de cupe. Clar pentru voi, dragilor, după data de 8 noiembrie veți vedea îmbunătățiri în toate direcțiile. Să aveți grijă la probleme, provocări cu digestia și lumea. Pentru că această lună noiembrie vine cu remediere pe toate planurile. Dacă nu vă simțeați favorabil sau împliniți în relația de cuplu, apar niște schimbări care vă ajută să intrați în armonie. La serviciu, de asemenea, părăsiți o situație care vă dădea bătăi de cap și vă ajută, vă duce către un drum mai bun și către progres, iar la nivel de stare emoțională generală și de sănătate, cu siguranță, atâta timp cât există armonie în tot și în toate, vă veți simți bine și împliniți. Ca semne astrologice avem la relație Pești, Capricorn, Taur, Rac, foarte puternic Racul aici, Balanța și Săgetătorul. La planul financiar avem Racul sau Peștii, foarte puternic din nou Racul, Săgetătorul, toate semnele de foc, Vărsătorul, foarte puternic și Vărsătorul și Leul. Iar la sănătate avem Săgetătorul,
Taurul, Scorpionul, Balanța și din nou Săgetătorul. Ca sfat general, avem suflete pereche, conexiune de suflet, parteneriate, acorduri și contract de suflet. Este o lună spirituală pentru voi, dragii mei dragi, noiembrie. Tocmai de aceea există și atâta frecvență aici care poate părea dureroasă. În relațiile de iubire, dacă încheiați o relație, este pentru că agitația voastră interioară sau conjunctura din acest plan romantic vă împinge de fapt către o conexiune de suflet, o conexiune cu cineva, aș putea să spun, pe care posibil să-l cunoașteți deja sau să-l fi cunoscut în trecut și să se reia o conexiune formidabilă de suflet cu cineva. Dacă vorbim aici la planul financiar, atunci ceva ce vă doriți foarte mult se poate semna acum, iar dacă vorbim aici pe plan emoțional, atunci aș putea să spun că ați rămas cumva prinși la o bucurie fenomenală din trecut, care cumva vă împiedică acum. Ce simt eu aici este că ați avut cândva în viața voastră două drumuri și a trebuit să alegeți unul. L-ați ales pe cel posibil mai stabil și v-a rămas gândul la cel care era de fapt mai intens și mai emoțional. Evident, nu pentru toată lumea. Iată, la relații foarte puternic apare inițiala A. Aș putea să spun așa, dacă mă adresez domnilor, aveți sau ați avut două prezențe feminine cu A în viața voastră, care se asemănau foarte mult și care amândouă cumva v-au făcut foarte multe reproșuri. AA mai vine și de la baterie și înseamnă mă refac după. O conexiune în care, iată, am stat foarte mult în gardă. Aceste două partenere, dacă vorbim așa, e ceea ce mi-a venit să spun. Se poate să nu fie aplicabil, dar voi spune pentru că asta simt. Am crezut, iată, că drumul meu poate fi în această direcție, dar când colo drumul meu este altul. Și să fie nevoie să o luați de la început, dar să nu vă pară rău, să vă bazați pe intuiție, pentru că aici sufletul vă cântă. Acum pentru Doamne, intuiția voastră este amplificată și vă duce către drumul cel bun. Ascultați-vă intuiția, pentru că veți putea ajunge într-o conexiune cu cineva foarte drag și foarte de suflet. La partea financiară avem inițiala D, planeta Saturn, o fetiță, deci o energie poate imatură sau copiii, și căluțul. Poate sunteți măcinați așa cumva de niște aspecte financiare, pentru că aveți niște cheltuieli care nu mai suportă amânare cu copiii voștri. Alții dintre voi, dacă ați fost tratat până acum mai mic, da, vi s-au alocat mai puține responsabilități sau banii sau meritul a fost diminuat până acum, se închide un ciclu și situația se schimbă fantastic de bine pentru voi, cât de curând. Iar la sănătate, ce văd aici este inițiala W, N și libelula. Bine ai venit, noutate în viața mea. Ceva nou apare aici pentru voi, dragă suflet din
semnul astrologic al racului. Sunteți față în față cu ceva nou și mare din viața voastră, o schimbare majoră, o schimbare care vă duce către drumul vostru potrivit. Este ca și când ați făcut un ocol de la ceea ce trebuia să se întâmple, pentru că ați avut un moment în viață în care ați luat o hotărâre de care ați avut nevoie să fie așa atunci, dar intervine aici o schimbare. Bun, vă îmbrățișez tare, să vă fie de folos, să aveți o lună noiembrie fenomenal de bună și să ne reauzim sănătoși. Pa, pa!